pe canalul cu Leandru, eu mă urc și alții, da, că ați spus lumii, de-aia suntem peste 3000 aici, mulțumesc, se vede că e an electoral, v-ați abonat la canalul meu, știți că eu nu dau ulei, nu dau făină, dau câte o glumă, dau câte o știre și voi stați aici și ascultați și dați mai departe, mulțumesc de subscribe, mulțumesc de like, mulțumesc de faptul că veniți aici pe canal. Stimați și scump colegi de izolare, că iară n-am fost cu minți, iară ne-au înșurubat ăștia, ați văzut? De la 1 august, calamitatea situației este iarăși mare. În primul rând, va trebui să purtăm mască și în spațiile publice, într-adevăr aglomerate. Acum ce să zic, ne-am cam obișnuit cu masca, deși avem urechile aproape ca meleșcanul, dar caracterul ne-a rămas frumos, om purta mască și pe căldură și pe că s-au făcut studii că masca face bine, poți să porți mască, face efort și tot. Da, dar nu se vede mimica, no, cum ar fi zi de zi să fiu eu cu mască, no? Ce ați înțelege din ochii mei și din nimic? Dar așa, dacă te exprimi, vai, vai, ce ne-am depersonalizat, ce ne-am asocializat de când cu chestiunea asta. Mă rog, alte reguli. Cu regula a doua, nu că n-aș fi de acord. La mare, mai mică distanță de 2 metri între șezlonguri, în această distanță mai mică de 2 metri, voie să stea părinții și copiii. Cât despre soacre, cât mai departe, cât mai departe, că nu sunt acolo, da? Deci părinții cu copiii la mare, 2 metri, să poate sta frumos la plajă. Soacrele să meargă și să ne aducă o bere. Despre buxușul soacrei, vorbesc mai târziu, să avem un pic de răbdare. Altă măsură luată de la 1 august, închiderea teraselor noastre, chiar că nu știu cum sună așa, să se închidă terasele la ora 23. Păi până la 23 ce ai apucat să faci? Stai la servici până la 6-7, te duci, te schimbi, ajungi la 9-9 jumate la terasă, că e și aglomerația la 10, bei o bere dacă găsești masă și la ora 23, ne scuzați, trebuie să plecăm. De la 23 la 6 nu se mai servește alcool în spații publice. Mai rău ca pe vremea lui Nicu Lae Ceaușescu. Niciun Lae și Nicolae, nu se poate, chiar așa. Chiar așa, acum mai avem o lună, calendaristic vorbind de vară. Și la 23 ne luăm cu noi pijamalele, nu ne îmbrăcăm în taxi și pe când ajungem acasă să dormim, ca oamenii muncii să fie activi a doua zi. Nu mi se pare o regulă bună, ziceți și voi. Ziceți și voi, acum dacă nu-i distanțare socială până la 23, de la 23 până la, hai să zicem, că nu stai mai mult de unul dacă a doua zi ai de lucru. Nu, înțeleg. Unde mai pui că nici păcănelele, mă, motorul economiei românești, nu mai au voie să funcționeze între orele 23 și 6 dimineața. Păi în alea 7 ore, atunci dau bine aparatele, nu s-au gândit deloc. Atunci și oamenii în mână, acolo, prună, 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 strugure, încă o dată, bagă, mai schimbă-mi 100, hai, ci... Și așa mergea prost țara, și așa mergea rău economia, și așa industria, nu mai avem de mult, apoi acum, pac, de tot, nu știu. Nu știu ce-i cu pandemia asta, ce-i cu coronavirusul, cu COVID-ele ăsta mâncați aș, dar bine nu-i. Puțin, puțin se vede și partea bună a pandemiei. Acces direct de astăzi nu mai filmează 2 săptămâni oamenii în carantină, ci că au luat de la Vulpița. Așa e. Dacă e de la Vulpița, ce să iei de la Vulpița? Un sfat? O vorbă bună? Nu. Coronavirus. Uite, și partea mică, mică, dar bună a coronavirusului, emisiunea aceea intră în vacanță 2 săptămâni. Poate intră de tot, că se mai curăță și audiovizualul nostru, atâtea abjecții, atâtea dejecții, atâtea lucruri forțate în contra naturii, în contra firii umane. Ați văzut și jucătorii de la CFR au jucat mai bine aseara, soacra bucuroasă, bucuroasă, că a bătut cu 1-0, CFR au bătut cu 1-0, Botoșaniu. Au jucat mai bine după ce au stat în carantină. Ați văzut? Au jucat mai bine după ce au stat în carantină. Bine că s-a descoperit că testele făcute la acea clinică în București nu aveau acuratețe. Și domnul Musta, domnul profesor doctor de la Timișoara, a recunoscut într-adevăr în România, în unele locuri unde se fac teste, aceste teste nu au acuratețe. Bă, acum când te arde la deget, când te arde la buză, când te doare sufletul, tu să nu fii
Tu să nu poți fi sigur pe rezultatul unui test? Aștepți 48 de ore, 72 de ore ca să poți merge într-o excursie și să prezinți dovada și testul nu are acuratețe și dai și o grămadă de bani pe el. Bă, dar în România se poate face ceva cu cap? În afară de această emisiune pe care o prezint la Condiții Occidentale, se poate face ceva cu cap? Auzi, mă, să n-aibă testele acuratețe. Păi dacă te mai duci pe la laboratoarele astea, te duci pentru, să zicem, colesterol. Te duci la 3 laboratoare, într-un perimetru, așa, în care să ajungi în maxim o oră între ele, dimineața, pe nemâncate, pe neptișate, vorba aia, și îți dau 3 rezultate diferite pentru colesterolul pe care îl ai. Ce să înțelegem de aici? Că nu se echilibrate, calibrate aparatele, că reactivii folosiți sunt diferiți, că da, mă, dar colesterolul e al tău, e tătăla, nu? Unde mai pui, că alții au dus la laborator de analize ceai de tei, ceai de tei, și s-a descoperit în urma analizei că este piatră la vezică, omul are piatră la vezică, ceaiul de tei are piatră la vezică. Așa ne place să ne jucăm cu viața oamenilor, cu destinul oamenilor. În țara asta nimic nu are acuratețe. Păi dacă și spiritul bun a fost contrafăcut, mai putem noi să credem în acuratețea românilor? Hoți peste tot, numai hoți. Și mai ales în situațiile astea de criză, acum nu știu dacă e criză, dar nasoală îi, în situațiile astea în care tremuri, în care nervii ți sunt tinși, hoți, apropo de hoți, ministrul Tudose, fostul prim-ministru Tudose. Vă știți pe Tudose. Adevărat. Deci după Văcăruiu, cel mai adevărat premier pe care l-am avut, îl atenționează pe Negoiță. Negoiță care a făcut acum, a bătut palma și buricul cu Ponta. Îi zice la Negoiță, ai grijă, te-am văzut că aveai un ceas frumos în apropierea lui Victor, s-ar putea să-ți dispară. Acum, hoțul strigă hoții, sau cum e acolo? Negoița are ceas. Normal că dacă i-au fost șterse datoriile, și-o permis ca din banii aia să-și cumpere ceasuri, că nu. Dacă și practic Marian virgulă Vanghelie, Ghelie, are și el ceasul scumpe cât o garsonieră un ceas, își permite și Negoiță să aibă un ceas scump. Ponta l-a văzut, are un cesuc de ăla de, zici, negru, micuț, de plastic, zici că e câștigat în biscuiți de fică asta, după ce s-a uitat la doctorița Plușica, da? Da, am văzut eu, după aia m-am uitat la poze și așa, se cam uita la ceasul lui Negoiță. Dar Ponta ce o să zică? Zice, nu-mi dai ceasul sau nu-i ți-au ceasul așa? Deci numai al iei un pic să mă uit la el, să-l copiez, să-mi desenez și eu un ceas așa, să pară că am pe mână vreo 200-300 de mii de euro sau de dolari. Nu contează, doamnelor și domnilor, țara merge înainte, vedeți? Deși nu se știe dacă avem alegeri locale, alegeri de primari, alianțe se fac și se desfac. La PNL, la PNL sector 2 sau 3, nici nu mai contează, a venit un om de rădejde în echipă. Brigitte Pastramă, Brigitte Pastramă, a adus Pastramă proaspătă în PNL, ai de capul meu. Zice, sunt gata să mă alătur echipei domnului, nu știu, dar nici nu mai contează că în sfârșit peneliștii au Pastramă. Au avut peneliștii Orban, au avut Turcan, au avut SAS, acum au Pastramă, domnule. Partidul Brătienilor, în sfârșit, bă, n-au făcut ăștia mare brânză, pot eu să facă Pastramă. Dar aveți grijă cu temperaturile astea, că și Pastrama se mai împute. Brigitte Pastramă în PNL, mă! Oare ce dialog cultural, ce dialog la nivel de ținută intelectuală are Brigitte Pastramă cu Rareș Bogdan? Bă, când își arată aia pieptul triplu siliconat, Rareș numai scoate la batistuție, se tamponează și zice, așa ceva n-a văzut niciodată neamul românesc. Bine ai venit, Pastramă, la noi, la liberali. O să te fac purtătoarea de... Da, bine, nici useriștii nu stau cu mâinile în sânul lui Pastramă, în sân. Și la ea a venit un fruntaș liberal de la Iași. Vine trenul de la Iași, încărcat cu iepurași, și se descarcă la București. Aici poți să trăiești, la. Un fruntaș liberal a zis că nu e mai de stat în Iași ca liberal și pac, a trecut la USR. Parcă useriștii nu primeau. Ce se întâmplă? Domnul Barna, ați greșit socata, ați luat-o pe linkă și gata, primim pe toată lumea? Oricum la Iași nu știu
ce se întâmplă, Chirică ăla, iar liderul, a trecut de la PSD la PNL, ăsta de la PNL la USR, un lanț trofic. Nu vă mai rețin. Nu vă mai rețin mijloc de săptămână și știu că aveți multe de făcut. De aici, de la umbra Leandrului, donat de soacră pentru a avea un decor al emisiunii cât mai viu și vivace, vă salut și like, subscribe și veniți pe canal. Cineva îmi spunea că acest Leandru este ambivalent. Din frunze poți lua o travă, se poate lua o travă, adică sunt periculoase frunzele de molfăit. Dar din flori, din flori se secretă uleiuri esențiale, vedeți? Calul troian, asta mi-o da soacră mea. Utilul, uleiul esențial camuflat în frunze otrăvitoare. Trăia buxușul 1000 de ani fără omisi. Ne vedem curând, să sperăm că nu ne mai bagă ăștia multe chestii pe listă, că și nebunesc. Numai declarație de aia să nu ne ceară. Bă, vezi, dacă s-o generaliza haosul ăsta, nu mai zici nimic. Iară pui masca, mănuși și iară în bărlog. Acum, fiecare după putința lui. Dar parcă în loc să mergem spre bine, mergem spre rău. Ziceți și voi, scrieți în comentarii, aici pe canalul de YouTube al lui Nicu Bendea. O zi superbă, o zi extraordinară vă doresc. Să ne vedem cu bine chiar și mâine.